De-a lungul timpului, sistemul de sănătate a fost hiperbirocratizat. Legislație care se bate cap în cap de multe ori, ordine de ministru vechi de 20 de ani care nu au mai fost actualizate și nu au mai fost adaptate timpului în care trăim. Legislație peste legislație care îngreunează, de fapt, funcționarea unităților sanitare. Astăzi avem 8 categorii de spitale. După un normativ gândit, și nu exagerez deloc, după un normativ gândit în anul 1974. De atunci nu a mai fost schimbată gândirea de clasificare, dacă pot spune așa, a unităților sanitare. Și atunci am analizat ce se întâmplă și în alte țări din Europa, am analizat ce se întâmplă la noi pe cifre și am ajuns la concluzia că aceste 8 categorii de spitale, fiecare cu mecanismul lui de finanțare, cu tarifare diferită, cu normativ de personal diferit, nimeni nu mai înțelege nimic, nici măcar cei din sistem. Mă refer aici la sistemul administrativ. Și atunci am ajuns la concluzia că avem nevoie de o simplificare pentru a deveni funcționale. Vom avea spitale strategice, adică acele spitale care pot răspunde rapid în cazul unei catastrofe, acele spitale care au o infrastructură care permite extinderea rapidă a capacității de răspuns pentru secțiile ATI, pentru blocul operator, pentru unitățile de primiri urgențe și, sigur, lista poate continua. Spitale de categoria 1, de categoria 2 și de categoria 3. Și ne oprim aici.